Am reușit să mă pansez în data de 2 la picior. Am spălat bine cu aceasta. Am dezinfectat bine rănile. După aceea am spălat cu acesta și pe urmă am uns cu alifie. Care se folosește pentru animale, dar mie îmi face bine la rană și o folosesc deja de mulți ani. Doamne ajută că am reușit și astăzi, data de 2 septembrie 2025. Mulțumesc, Doamne!